Flash. Bine v-am găsit la un nou episod din o serie nouă. Cred că o să fie o serie de Ogar B. Vedeți, așa se scrie, dar apare agariu.b. Ce este acest joc? Este ca, vedeți, Agarion. Dacă nu știți Agarion, atunci este un fel de cerc și trebuie să mănânci bule. Și crești, vedeți? Mănânci bule și cresc foarte greu. Vedeți? Aici jos mi arată scor 10, diferite chestii. Șterg de asta. Dar aici este foarte ok. Nouă ne place Diamond Team, vedeți, am scris mai înainte. Diamond Team, dacă vreți, spuneți-o și voi așa. SV4, noi jucăm de fiecare dată. Așa dacă vreți. Și nici n-ai spus că ești cu mine, adică... Da, am uitat. Suntem alături de Etisusal, ok, Marius. El tot își pune Diamond Team. Vedeți? Puneți aici pe Install, gen, mai citesc, sau citesc Donker tema, Last Mazin. Și aici Virus Trans. Mie îmi place așa, dar lui el mai doar tema. Donker. Și, da, nu uitați să dați un like, ca să fie și aceasta o serie. Să mâncăm pe ăsta. Și dacă nu ați înțeles... Este o hartă acolo, jos. Da, vedeți? Pe Agarion nu este această hartă, pentru că vă găsiți greu. Pe Ogar B, de exemplu, mari sunt cât ești. Sunt în D1. El e în D1, eu sunt în D2. Vedeți? Și așa plec la el și ne întâlnim atunci. Unde ești? Hai că sunt în D1. Vedeți? Și așa ne-am întâlnit. El este Diamond Team. Haideți. Și dacă pe W dați feed cu bula de... Bă, dacă s-a jucat Ogar... Antonio! Dacă dați pe space, adică vă despărțiți. Sparge-l pe TXT. Vedeți? Facem așa, el îl sparge și eu mă duc repede și-l duc. Du-te! Fugi! Hai că... Fugi! Sparge-l pe ăsta, sparge-l pe ăsta, sparge-l. Bă, nu pot. Hai că pleacă și-l mănâncă. Îl mănâncă TXT, hai! Nu mănâncă nimeni! Bine, Dita mai cală. Deci așa e cam interesant și... Da, cam așa. O să creștem pe locul 1, cred, sper. Noi am pus Diamond Team pentru că așa ne place, pentru că suntem foarte norocoși cu Fugi, spare-l dacă poți. Du-te-n pana mea! Hai, du-te și mănâncă tu. Să dau eu, hai, i-am dat eu. Băi, ești prost! Hai că l-am mâncat. Da, eu am rămas în... Hai că sparge-l! Bau! Te-am mâncat și pe tine, vezi că am ținut. Cred că am scăpat. Locul 8, vedeți aici, este statusul ăla, să mă spargă ea, că îl mănânc. Închide-și. Sunt în C1. Ok. Timeri. C1, tu în cât ești? Sunt aproape. Hai că sunt în C1, că aștept. Probleme până Mănâncă-l. Dar că are timp. E cam uși de cu space-ul și sunt tripit, spune. Aș vrea să sparg pe cineva. Bă, nu. Marți îi place doar să sparg. Și mie la cât. Eu nu pot ține feed-ul mult. Crezi că eu pot? Stop! Stai, fugi, du-te că-l mănânc eu pe mare. Da-te drept, bă. Sparge-l, bă, mai repede! Ia și tu de acolo. N-aș putea. Nu, bine. Încerc să scap. Îți dau fiduție. Păi ești prost. Mai este un virus jos. Nu pot scăpa. Hai că eu din prima, încă n-am murit când m-am spawnat din prima, tu ai murit toată. Atunci te-am mâncat și eu. Dacă mă bagă pe el. Hai, Fugi. Hai, nu-i da. Da, bă, în mine. Bă, nu am ce face. Bă, gata, sunt mort. V-am pupat, băieții. Nu pot să-l sparg. L-a sparge. Pe cine? Pe Demon? Stai că sparg. Pe Slurf, bă, pe Slurf. Dar se vâră tu clan. Mai trebuie puțin, nu mai fi. Vezi? Du-te, bă, Am scăpat. Am mâncat tu clan. Hai. Am scăpat eu. Bă, nu cred. Te văd. Dar nu pot mânca nimic. Este și un glitch să nu pot mânca nimic. Gata, pot mânca, bravo mie, Am pupat. Bă, feed. Gata. Du-te, bă. Asta era pe primul loc. Ești prost. Ok, ne calmăm. M-a băgat
suntem noi foarte mari. Am puțin lag, merge că tractorul când filmez acum. Ok, hai Dar vină, măcar mă pușcă. Oh my god. Și, deci ascultați, când nu filmam, mă jucam Skywars, Minecraft. Și deodată cum am intrat, știi că pe Skywars intri pe o arenă și văd într-o sticlă. Am intrat în sticla aia și deodată pornesc acolo să văd de FPS-uri. 86 de FPS-uri. În viața mea n-am văzut așa. N-am avut așa, am văzut că 200 chiar. Dar n-am avut eu. Am avut 700 de FPS-uri. Am avut maxim 59. Maxim, da, 59. Bă, facem? 59, 60. Nu a ajuns niciodată. Acum am intrat și a ajuns 86. Dar când filmez, mi-ajunge la 13 FPS-uri. Adică nu cred că 13, dar pe 1.9 când ne jucăm. Și v-am spus că o să Bă, dau... dar azi n-ai pus 1.9, nu? N-am pus, dar o să pun. Vedeți Marius aici, du-te Sulfur Kate, așa, care e beret pe tine. Surf Kate. Sulfur Kate, eu nu citesc una, zic și eu așa, că văd. Este unul Mario aici. Mario! Și dacă vreți, v-am spus să mă urmăriți pe Garbeș eu pe Facebook, pentru că o să pun statusuri diferite când o să facem live, dar cred că nu o să facem pe curând. Am încercat ieri să facem live măcar așa puțin, să vedem cum merge. Bă, eu cred că fac timpul 1, adică nu știu deja. Ești locul 11, nu faci timp. Nu da cu space-ul. Locul 17. Cum vorbești așa. Gunter! Sper pe Gunter! Nu, fuge. Gunter timp. Bă, tu vezi pe ce loc sunt eu, adică... Te văd, locul 3, unde ești? În cât? B2. B2, B3. Stai atent, fugi. Cu asta făceam eu timp. Rista aici, dar du-te, mama! Ești doar în două? Da. Păi unde ești? Mă sparg cu amândouă dată, adică. Sparge-te. Dar nu... Vino. Hai. Bă, hai, mulțumesc. Mulțumesc pentru virus. V-am pupat. Raiorii mei. Bă, ești prost. Ce? Nimic. Așa am zis și eu, dar apoi mi s-a părut chiar. Îți dau cu amuși. Mă aștept eu. Vrei să te duci lângă un virus. Soarezule! Ia dă-i acolo, dă-i. Salut! Weed. Rock you! Du-te-n pana mea! Rock you! Da, degeaba nu oricum. Bă, nu e nimic. Hai, unde? Fugi în jos! Scap! Da, scap. Bă, ești retardat. Ce eram în doi acolo și el? Te mănâncă? Sunt în A3. Tu? M-a spart. Oricum crezi că moare? Bă, tot așa ăștia! Boss! Și nu m-am spart deloc. Vă retardez în Loc pana 14. Și oricum tu ești mai mare. Iau ars. Nu mă mânca, stai să mă murim și mă întorc. Știi că pe mine fug 5, nu? Adică... 7. Unde ești? În cât ești? O, bun! În cât ești, mă mănâncă jumătate? Sunt în A3, nu înțeleg. A3, eu în A5. Repede în A4. Văd pe unul hack, el spar poate cumva, dar vezi că sunteți ca și tine. Măcar du-te-am! Hai, mănâncă-l! Atent! Bă, ești retardat. Hai că-l mănâncă-l. Retardat rău! Dați-mi, bă, fit puțin! Să spargi Mario, du-te, bă, îl mănâncă ăla. Să spargi și Jumbo de pe locul ăla, du-te! Mă, nu! Tocmai mine, bă! Am avut un lag. Du-te, bă, YOLO Game, Ba, am ajuns pe locul 1. Du-te, ai văzut pe YOLO Gamer, m-a dat tocmai mine. Fix pe mine a dat. Bă, e bun, măcar am ajuns pe locul 2. Locul 18. Unul dintre noi a ajuns pe locul 2. 9 minute, am filmat și 50 secunde, cred că încheiem aici episodul. O să continuăm, cred, cu un episod de Minecraft. Hai, pa, pa!